Dacă vrei să mă susții, poți folosi codul ANDREIRU pe itemshop și dacă cumperi de peste 500 de V-Bucks, o să dau la prieten dacă îmi trimiți filmare pe Instagram. Mulțumesc! Tuturor, eu sunt Andrei și bine am regăsit la un nou clip. De această dată o să facem un challenge foarte, foarte ciudat și greu în același timp. Nu am voie să sar mai pe scurt. Și aparent nu am voie nici să sar din autobuz când vreau eu, decât la sfârșit, pentru că am dat de tot am bani la Space. Și nu pot nici măcar să dau, uite acum să zicem un... Ăsta, doamne, glider-ul, nu mai știu să mai vorbesc. Nu uitați să dați și voi acolo pe butonul de like dacă vreți să continuăm seria noastră de Fortnite și dacă vreți să facem mai des episoade de genul. Uite, acum, cum am dus pe partea asta, acum trebuie să vezi. Am înțeles. O să se sparg așa, ca să pot să scap mai repede. Avem oare ceva bun aici? Că de obicei am găsit aici ceva bun. Oho, Eve. Mamă, cum, ce simțuri, al nouălea simț. E și aici acest. Mamă, al zecelea simț. Dă-i. Mamă, ce mi-a dat. Haide. Păi le dăm la băiți. Nu avem voie să sărim. Nu este prima încercare în momentul de față. Am mai încercat de vreo două înainte, de două ori și nu prea. Adică am murit, am avut un loot foarte bun, am ajuns pe locul 10. Dar m-a bătut unul care știa să construiască și na, eu având dezavantaj că nu, efectiv nu prea pot să construiesc când nu pot să sari, e destul de dificil când nu pot să sari, mai ales la 9-uri. Dar trebuie să faci într-un fel, e complicat, nu e ușor deloc, fără să sari. A, mă rog, ia. Că vin și eu, vin și eu, vin și eu. Oh, shit. Ce ai făcut, nepoate? No, n-am vrut să iau asta. Oh, no. Avem de a face cu un player. Îmi dau și un monstru de la... Dar dă numai cu dinamite, e alu Akbar ăsta. Dar pare că n-a bubuit aici, cream că a aruncat aici dinamitele alea. Dar nu. Mai vine unul. Oh, shit. Nu pot să sar, ia-mă ușor, te rog eu mult. Dăm și asta. Și dăm un AK, cum am săturat cu digorul ăla. Nu pot să trag la distanță deloc. Haide mă, care mai e în paradis, că v-am bătut fără să sar. Să le las sur că nu pot să sari, că așa îi pușeam mai mișto, pot să sari în același timp ca să nu te nimerească. Acum doar ca să îmi terminească pot să fac așa și dreapta, stânga și așa. Asta e singura mișcare ca să pot să fac. Înainte mai săreai, mai nu știu ce, acum ce să sar, frate? Mai sar deloc. Că n-ai cum. Ne facem challenge. Au luat așa totul? Nu mai e nimic pe aici? Nope. Da, fraților, și v-aș ruga să-mi lăsați și mie în secțiunea de comentarii ce challenge-uri ați vrea să mai facem și s-ar putea ca data viitoare, dacă se strâng, câte like să strângi la acest clip. Haide să strângem peste 300 de like-uri, ce ziceți? Peste 300 de like-uri la acest clip, dacă vreți să mai facem clipuri de Fortnite challenges. Mă. Și dacă aveți idei de challenge-uri, eu mă gândeam la doar cu shotgun să joc sau doar cu SMG sau
să joc fără shotgun. Orice idee aveți de challenge-uri, lăsați-le în secțiunea de comentarii. Și s-ar putea să le joc și vă dau un shout-out în clip, că uite, am folosit ideea lui Mihai Boss Gaming HD. Am zis la mișto un nume. Cred că o să iau ăsta. Use vending machine in different matches. Ok. Ce challenge-uri am și eu. Să mă dau așa ca să pot să urc. Nu pot să sar. Cred că după aceea, după ce o să-mi revină space-ul, o să fie prea ciudat. Hai să mergem la drop-ul acolo. Luăm rift-ul. Ah, dar o să fie dificil cu rift-ul. Samba, nu. Nu, chiar nu. Nu trebuie neapărat să dau glider. Nu, o să fie ok. De fapt. Au. Au. Opa. Și bate joc de mine. Ah, ba da, o să fie greu. A trebuit să mă apropii mai mult. Ok. Aparent da, o să fie greu, mă gândeam eu. Că nu pot să dau gliderul. Bă, ăsta e un challenge și mai greu, că uite și tu, nu pot să folosesc. Și degeaba am glider deploy în momentul de față. Că nu prea mă ajută. Salut, nepot. Nici să construiască omul ăsta cu tot cu sărit, el nu știe să construiască. Hai că avem resurse de la ăsta. E bine. A fost drăguț omul și ne-a donat niște resurse. E sub noi? Cred că e sub. Yep. Poți să sar? Nici nu poți să sar și pe astea, băi. Ce-i asta? Ok, să duc colțul zonei. Unde era drop-ul ăla? A, l-a luat ăsta, cred că. Tocmai ce l-a luat ăsta. Ia că avem un slurp aici. Dă-l. Avem viață full. Mă trebuie să spargem ca să putem să plecăm de aici. Și hai din zonă. Mai sunt 14 în viață, avem 4 kg, o ducem destul de bine. Chiar o ducem destul de bine. E a treia încercare asta. Sau, nu știu, o să mă uit eu după. Cred că a treia încercare, ora a doua, ora a treia încercare. Nu, cred că a treia. O să mă uit după să văd din cât ne încercă. Cred că asta e a treia. Ar fi, a zice că e destul de bine din a treia încercare, adică. Și cum ar trebui să urc aici? Da, e mission impossible. Merge pe nebun. Am, la final o să fie greu, că la final sunt oameni care știu să joace. Cei mai buni, e meciul ăsta rămân ultim, nu? Teoretic. Destroy cacti. Alor, trebuie să distrug niște cactuși. Ok, hai să facem challenge-uri. Bă, n-am făcut deloc din challenge-urile astea și mai am văzut, am observat că mai e foarte puțin și vine următorul sezon. Bă, parcă sezonul ăsta nici n-a fost, adică. Parcă am auzit ceva, mă rog. Cum era acum, că se intră aici, să fie unul aici. Deci, direct, alte F4. Dacă unii joacă așa. Degeaba o să mă duc eu în ventul ăla, că... Dapt, o să fie bine că mă duc pe mântră ăla ca să, sau, ca să mi se declanșeze mai rapid gliderul. Hai. Hai, declanșează-te. Ala-i. Am câte ciuri pe aici. Avem loot pe aici. A fost lootat. Vedeți ceva, oameni? Degeaba, vedeți că... Oricum, puteți să-mi spuneți, mamă! Ajungi până acolo?
Vezi că am ajuns. Nice. Sunt în căutare de player și nu găsesc. Ajutor. Dacă m-aș arată zona, hai să mergem la drop. Că poate găsim un loot mișto la drop. A, dar vine zona și dropul ăla, din câte observ eu, este în zona. So, not a good idea, cred. Sau ajungem într-un minut. Hai să vedem. Nu prea avem ce să facem, adică... Deci tu, acum poate să mă vadă oricine. Eu acum aș fi sărit în continuu și m-aș fi uitat în părți, da? Nu pot să sar, că nu merge. Noroc că am și tastatura și... Bine, challenge-ul e să nu sar în joc, nu? Adică dacă apăs pe scan de mâncat, nu cred că se pune. Oricum n-am sărit în joc. Hai, 42 de secunde, hai că luăm drop-ul. Vedem acum dacă am venit degeaba. Să ne ia zona. Am venit degeaba? Cred că da. Hai, bana, n-am venit. Și ce avem aici? Am venit degeaba. E clar. Am văzut slurpul ăla, dar n-avea ce face cu el. L-aș fi putut da doar așa să... Știu că n-am venit degeaba să am slurpul dat. Mai cade un drop. Hai să mergem acolo, cred că. Unde e zona? Am putea să merge la... Bă, vreau să joc cât mai safe ca să-mi iasă win-ul. Și astăzi am mers la școală. Probabil mulți dintre voi n-ați mers, că am făcut un live joi care a mers destul de nasul pentru că a fost tot YouTube-ul live. Oh, nu. De ce n-am merge space-ul? Ok, trebuia să-i de la faza aia mai bine. Așa, reveni la subiect. Hai, nu, că nu pot să stau aici. Deci am făcut un live joi și v-am întrebat cine merge vineri la școală. Majoritatea mi-a răspuns că nu. Ne, a trebuit să merg ca să depun un... niște teste la matematică. Am fost la școală. Deci, hai ca să înțelegi, eu stau în partea, în cartier Berceni din București. E cam în sudul Bucureștiului. Și nu știu cum îi spune, liceul meu este un cartier militar și a trebuit să traversez o mare parte din București ca să stau 10 minute la școală și după aceea să mă întorc acasă. Cam asta a făcut eu azi. Ca să mă duc 10 minute, să fac acolo prezența și să-i dau asta. Că rest, nici nu știu acum dacă ceilalți profesori ne-au dat absențe sau nu. Dacă a stat lumea, adică dacă a stat profa noastră de franceză sau profesorul nostru de logică sau că asta m-a pus și geografie, a stat să ne pună absențe în ultima zi la toți, e clar. N-am mai sunat nebun care... Iacă. Ar trebui să facem pe nableții, că suntem defaulti. Default, by the way. Nu pot să sar. Nu. Holy shit, cum am tras la faza asta. Sunt cam în văzul lumii aici. Încă scârții, doar al treilea meci, nu m-am făcut nicio încălzire înainte. Avem aici. Ok, o să joc cotei. Să stau aici. Eventual o să mai cobor o de asta. Și o să stăm și o să discutăm despre cum va mai merge.
Hai să mă uit aici să văd dacă vedem și noi ceva play. Jucăm tryhard. Noi suntem cu challenge-uri. Probabil aș face win dacă n-aș avea problema asta cu space-ul. Mare drop ce a căzut lângă mine. Ce avem? Avem campfire, avem launchpad. Să vedem dacă ne ajută launchpad-ul. Ia, trag acolo. Shotgun-ul. Ma să merg la drop, măcar să nu stau degeaba. Mă, mă enervează că nu pot să sar și în același timp să mă uit în spate. Că de obicei sar și mă uit în spate. Ca să nu pierd nici timp. Prețios. Ah, mai mult campfire acum. Și va, cred că o să iau... Și putea să iau ăsta. Că chiar nu am ce face cu glider deploy, pentru că nu pot să-l folosesc. Chiar dacă regula asta probabil... În titlu o să scrie, nu am voie să sar și... Multă lume probabil nu se înțeleagă din titlu că n-am voie nici să sar unde vreau eu. Efectiv nu am butonul space, ca și cum nici nu aș avea butonul space. Aole, doamne. Mă. Ar trebui să mă bag în cutia asta. Acum dacă fac un edit, să mă audă nebunii. Sunt toți aici. E unul acolo și unul aici. De ce sunt toți aici? Sau e doar unul? Parcă m-am auzit și din partea aia și din partea aia. Oricum sunt sus. Da, o să fie interesant. Ok, o să dau 100% la un șped. O să fac liniște. Ok? Shhh. Oh my god. De ce am type stream-ul activat? De la live. Acum la final de episodul scot și eu dacă e ceva. Nu uitați guys de un follow pe Instagram, because live. O să vedeți numele pe live. Holy. Schnitzel, că e unul aici. Să cer să iau cât mai la mustață. Îi las pe aia să se bată. Dar nici ei nu vor să se bată. Nu pot să sar. Doamne, ce nasol e. Deci nici nu puteam să mă urc pe ăsta. Voi înțelegeți cât de nasol e challenge-ul ăsta? Și că la final acum s-ar vedea ăștia să mă bată nasol. Doamne, și... Mă abțin să nu scot acum challenge-ul ăsta și să fac normal, dar am zis că facem challenge, facem challenge. Mai avem un launchpad, nu e problemă de launchpad, guys, ce aveți? Avem launchpad. Unul e acolo, îl vedeți? Are chestia aia deschisă. Ăsta e aici. Oamenii se bat, n-au treabă. Nu o trageți în mine!
Să fac și eu ca tine. Dar n-am cum. A, ba, da, uite, pot să fac așa. Să pierd timpul. Poapă. Ba, e bune, frate. Ba, piciorul în el, challenge. Nu mai dați. My God! Mamă, cum a fost aici la final, n-am putut nici să sar! Bă, cât de nașpa a fost! Oh my God! Și nu pot să cred că am câștigat! Doamne! Iuhu! Ce cădrin că e modul ăsta! Nu uitați de like, guys, din a treia încercare! Destul de bine, din a treia încercare! Nu uitați de subscribe, de clopoțel dacă sunteți doi pe canal! Eu am fost Andrei și v-am tare! V-am salutat! Bye, bye!